Oma Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Svarupakadamyam Dadati Swapadantikam Vanchakalpatarubhescha Kripa Sindhubhaivacha Patitanam Pavanibhava Vaishnavibhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Gurave Gaurachandaya Radhikaya Tadalaya Krishna Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namaha. În introducerea de ieri, de după Damodarashtaka, am vorbit despre faimosul verset din Chaitanya Charitamrita. Во вчерашнем вступлении после Дамодараштаки я говорила о одном стихе из Чайтанья Чаритамриты. Și Vigyana, pot să-mi confirm că devotații care sunt acum online ne aud pe noi. Am nevoie de da sau nu și atât. Am nevoie de da sau nu? Da, aștept răspuns, da sau nu. Мы ждем ответа, если преданные слышат нас из Зума. Если слышно перевод. Ok. Bun. Deci ieri noi am discutat faimosul verset din Chaitanya Charitamrita, Yadyapi Amara Guru Chaitanya Radasa Tathapi Janayami Tanhara Prakas. Вчера мы обсуждали известный стих из Чайтанья Чаритамриты. Și versetul spune, dintr-o parte eu îl cunosc pe maestrul meu spiritual a fi Chaitanya Dasa, deci el este servitorul Domnului Chaitanya. И там говорится, что с одной стороны я знаю о своем духовном учителе как о Чайтанья Дасе. Și dintr-o altă parte eu îl cunosc Tanhara Prakash, deci maestrul spiritual este o manifestare Prakash al divinității supreme. И с другой стороны он является Танхара Пракаш или проявлением Бога. Și un discipol, calificarea unui discipol se manifestă în abilitatea lui sau a ei de a interacționa cu maestrul spiritual în ambele planuri, în planul lui de Chaitanya Das, de servitor, și în planul lui de Prakash, manifestarea al Domnului Suprem. И квалификация ученика заключается в том, что он может взаимодействовать с духовным учителем на обоих уровнях. Și am vorbit ieri că există diferite gesturi prin care un discipol își arată abilitatea lui de a interacționa la nivel personal, la nivelul uman cu maestrul spiritual. И вчера я говорила о жестах, через которые проявляется отношение ученика к учителю при персональном взаимоотношении. Și, de exemplu, însuși participarea în Vyasapuja este tot un gest din partea discipolului. Например, присутствие ученика на Весапудже — это один из таких жестов. Voi deseori m-ați auzit spunând că I've been in your shoes, deci am fost în papucii voștri, știu ce înseamnă a fi discipol, încă sunt și vreau să rămân o viață întreagă în acești papuci. Вы часто слышали от меня, что я говорил, что я был на вашем месте, то есть я знаю, через что вы проходите, потому что я являюсь учеником и сейчас. Dar una dintre gafele pe care le-am făcut eu în viața mea de devotat relativ începător, одна из ошибок, которые я делал как начинающий преданный, țin minte când odată am fost invitat de un devotat senior, nu era ziua lui, dar era ziua fiicei lui. Однажды я был приглашен одним старшим преданным на мероприятие. Это был день рождения его дочери. Și răspunsul meu a fost ceva de gen că zilele astea de naștere sunt evenimente materiale, n-am ce căuta la ziua de naștere. И моим ответом было, что это материальные праздники, и мне нечего там делать. Și cum am vorbit ieri, fiecare gest fie depune în contul de încredere, fie scoate din acel cont.
И, как я говорил, любой жестов или деятельности либо вкладывает в счетчик доверия, либо снимает оттуда. Gestul respectiv a scos complet, deci toată încrederea care a fost până atunci a fost pe acel cont, deci i-a făcut zero, deci era, știți, situația aia neplăcută pe Revolut când aveți zero, deci în cont. И этот жест, он полностью обнулил счет доверия с тем человеком, который был. Знаете, это ощущение, когда ты заходишь на свою банковскую карту, и там у тебя ноль. Și a durat ceva ani ca să depun din nou, deci să depun ceva în contul respectiv de încredere. И понадобилось еще много лет потом, чтобы восстановить этот счетчик доверия. Și sunt aceste gesturi care sunt detalii, corect? И это такие жесты, они как детали. Deci a venit la timp la 9:30 e un detaliu. Прийти вовремя в 9:30 — это деталь. A aranja harmoniu, a pune microfoanele înainte de lecție sunt detalii. Uстановить микрофоны или убрать гармошку — это все детали. Și până la urmă suntem la Viața Pugea, celebrăm, dar sunt detalii din alea care cumva le rezolvăm reactiv. Deci când vine timpul lor, nu proactiv, dar reactiv cumva le rezolvăm. И в конечном счете это же просто Весапуджа, это праздник, но мы все эти детали, мы их решаем реактивно. Dar ele în final reprezintă anumite gesturi care spun contează serviciul pe care îl facem sau nu contează serviciul pe care îl facem. Но в конечном итоге все эти жесты, они показывают, имеет ли нас значение те служения, которые мы делаем, или нет. Și la fel cum noi crescând ne dăm seama că anumite gesturi din partea noastră cumva îi ofensau pe părinții noștri în mod similar, crescând, avansând în serviciul devoțional, noi ne dăm seama de anumite lucruri care cumva, cum să spun, fie contribuie la încredere, fie din contra reduc din încredere în relațiile cu devotații, cu maestru spiritual, cu prietenii devotați. Точно так же, как когда ребенок подрастает, он начинает осознавать все ошибки, которые он совершил по отношению к родителям. Точно так же и ученик, только повзрослев, понимает те ошибки, которые он совершал в отношениях гуру и преданных. Noi avem în limba română, avem acel cuvânt, e sârguință, corect, Valadeva? Da? Cuvântul sârguință. Și atât sârguința ar fi opusul nepăsării. В румынском языке есть такое слово, которое обозначает старание, то есть старательность. И старательность является противоположностью безразличия. Și devotații noștri nu neapărat că au atitudinea asta de nepăsare, ei doar sunt pierdut în spațiu. Deci asta e bava lor. Deci ei sunt extraterestri în spațiu. И не обязательно, что наши преданные испытывают это настроение безразличия, просто они находятся в пространстве, и они потеряны немножко. Dar relația cu maestru spiritual, Srila Prabhupada deseori spunea, it's of a grave nature, e de o natură serioasă. Но, как говорил Шрила Прабхупада, что отношение с духовным учителем — это возвышенное искусство и природа. Они имеют взаимоотношения серьезности, то есть это серьезные, суровые, можно даже сказать, какие-то отношения, которые требуют максимальной собранности. Și acest gen de relații necesită o mobilizare fizică și o mobilizare interioară de atenție. И такого рода отношения серьезно заключаются в том, что мы мобилизированы в нашем внутреннем и внешнем настроении. Și eu pot să vă las, adică voi să faceți lucrurile pe care voi le faceți. Я бы мог вас оставить в покое, чтобы вы делали то, что вы делаете. Dar dharma unui maestru spiritual este exact de a învăța discipolii de a fi prezenți. Но дарма духовного учителя — это научить учеников быть в моменте, осознавать. Și la Prabhupada a trecut prin fazele astea când Prabhupada era complet frustrat în timpul celebrării, mai ales de Vyasa Puja al dumnealui, primele dintre ele. И Шрила Прабхупада тоже проходил через это, когда он был раздражен, особенно на первых Весапуджах. Când era undeva în Europa, în Amsterdam undeva, deci devotații au decis să organizeze o Vyasa Puja. Когда преданные где-то в Европе, наверное, в Амстердаме, решили организовать Весапуджу.
Și Prabhupada a intrat, tot așa a fost scena când erau doi devotați în camera de templu, ceilalți erau ocupați pe undeva. И была такая же сцена, что Прабхупада вошел в алтарную, и было всего лишь два преданных, все остальные занимались своими делами. Și președintele de templu, hectic cumva, a fugit repede în camera de templu și a văzut că nimic nu este pregătit. И президент храма, он забежал в алтарную и увидел, что ничего не готово. Și Prabhupada îl ia la rost și îl întreabă, unde sunt toți devotații, unde sunt toate pregătirile pentru Vyasa Puja? Voi ați vrut să faceți Vyasa Puja respectivă. И Шрила Прабхупада его спросил, где все преданные, где все подготовки, вы же сами хотели отпраздновать Vyasa Puja. Și președintele de templu era nedumerit, nu știa ce să răspundă. И тогда президент храма, он не мог ничего ответить Шриле Прабхупаде. Și Prabhupada întreabă, unde-i pușpa, unde sunt toate ustensilele? И Прабхупада спросил, где пушпа, где все атрибуты. Și președintele de templu nu știa ce este pușpa și îl întreabă pe Tamal Krishna Maharaj și îi spune, Prabhupada vrea pușpa, pușpana, nu știu ce. И тогда президент храма, он не знал, что такое пушпа, он обратился к Тамал Кришне Махараджу и спросил, что такое пушпа. Și nu mai țin minte cât de implicat era Tamal Krishna Maharaj, dar devotații au crezut că pușpa este vorba de un gen de orez care se numește pușpană, deci un orez umflat. И я не знаю, насколько в это был вовлечен Тамал Кришна Махарадж, но тогда преданные думали, что пушпа это относится к пушпану, это один из видов риса. Și au început hate să gătească ceva la bucătărie, orezul ăla umflat. И они начали быстро готовить в кухне этот дутый рис. Și Prabhupada tot ședea pe Vyasasana și aștepta ce se întâmplă. И Шрила Прабхупада сидел на Вьясасане и ждал, не мог понять, что Și происходит. deodată spunea, Prabhupada, noi gătim pușpana. И преданные сказали, Шрила Прабхупада, мы готовим пушпану. Și Prabhupada, erau niște ligheane cu apă, ceva, Prabhupada le-a trântit acolo, deci le-a aruncat în dreapta și în stânga. И там были какие-то ведра с водой, Шрила Прабхупада настолько разозлился, что он все их раскидал и разлил. Oi, nemernicilor, deci n-aveți creier. У вас нет мозгов. Și toată scena asta era filmată de televiziunea locală. În direct. И вся эта сцена лайвом была заснята одной из телеведущих съемочных групп. Prabhupada când se enerva, buza lui de jos tremura, deci el era foc. Шрила Прабхупада, когда злился, его нижняя губа дрожала. Он был Prabhupada очень avea зол. 3 faze de enervare. У Шрилы Прабхупады было 3 этапа злости, Gneava. гнева. Prima fază, deci el era iritat, Первое — это он был раздражен, dar tăcea. но молчал. Nu, eu nu pot să tac. Deci Я не могу молчать. A doua fază, el era iritat și el exploda. Второй этап — это он был разгневан, и он говорил об этом. Și a treia etapă, Prabhupada era iritat și buza lui de jos tremura și fața era roșie. И третий этап — это Шрила Прабхупада был разгневан, его губа трещала, и он становился красным. Și când președintele de templu l-a văzut pe Prabhupada în faza asta, И когда президент храма увидел Шрилу Прабхупаду в этом состоянии, el a început să plângă acolo, în fața camerei. он начал плакать прямо перед камерами. Prabhupada s-a ridicat și a plecat. А Шрила Прабхупада встал и ушел. Și toți devotații erau nocautați. И все преданные были в нокауте. A doua zi, ei au fost de treabă, ei au venit seara și au spus și la Prabhupada, explicați-ne, vă rog, cum trebuie să facem o Vyasa Puja. Но они были людьми дела, и они вечером пришли к Шриле Прабхупаде и сказали: Шрила Прабхупада, объясните, пожалуйста, нам, как нужно проводить это Și мероприятие. Prabhupada le-a povestit Шрила Прабхупада им объяснил, și a doua zi au făcut lucrurile într-un mod corect. и на второй день они сделали все правильно. Oricum, haideți să revenim la subiectul. Eu vreau să completez niște lucruri pe care noi le-am discutat ieri, pentru că consider că înțelegerea necesității de a avea o relație personală cu maestru spiritual e importantă. Но так или иначе я хотела бы вернуться к нескольким деталям, которые мы обсуждали вчера, и добавить кое-что, и объяснить важность взаимоотношения с духовным учителем в личностной форме. Nu poți să menții o relație autistă cu devotații, cu maestru spiritual, cu numele Sfânt, cu Krishna. Нельзя развивать отношения с преданными Кришной и духовным учителем в настроении аутиста.
Hridayananda Maharaj deseori spune că devotații noi avem problema asta. We are transcendental autists. И Хридаянанда Махарадж часто говорил, что у нас у преданных есть эта проблема, мы духовные аутисты. În sens că noi nu știm să interacționăm cu societatea în care trăim, И это проявляется в том, что мы не знаем, как взаимодействовать с обществом, в котором мы живем. nu știm să interacționăm unii cu alții Мы не знаем, как взаимодействовать друг с другом. și nu știm cum să construim o relație umană cu maestru spiritual. И мы не знаем, как выстраивать человеческие отношения с духовным учителем. Atitudinea copilului față de părinți este complet impersonală la început. Вначале отношение ребенка к родителям очень имперсональное. Și mama îl învață pe copil, spune bună ziua când mă vezi dimineața sau spune salută, tu trebuie să mă saluți atunci când mă vezi dimineața. И мама учит ребенка: утром, когда ты меня видишь, ты должен мне сказать добрый день, ты должен со мной поздороваться. Sau tu trebuie să spui mulțumesc când eu îți dau ție de mâncare. Ты должен говорить спасибо, когда я тебя кормлю. Eu chiar țin minte cum Vrinam Bihari, deci eu prima oară la tine, nu că prima oară, dar în orice caz era gestul tău foarte frumos față de mama ta când tu spuneai mulțumesc mama pentru mâncare, dar era un gest foarte subliniat pe care eu chiar l-am apreciat. Я помню, я увидела это у Вриндавана Бихари, что он каждый раз после того, как принимал пищу, говорил своей маме спасибо за то, что ты покормила меня. Și noi suntem în faza asta acum. Dragi devotați, puneți microfoanele, spuneți mulțumesc, nu întârziați, vă rog, ghirlanda o puneți la timp, it's ok. Deci, И мы находимся на этом этапе, что преданные не опаздывайте, подправьте мне микрофон, гирлянду нужно предлагать тогда-то. Это нормально, ничего страшного. Dar se presupune cumva din partea voastră că voi încet începeți să înțelegeți lucrurile acestea. Но ожидается, что со временем вы начнете понимать эти вещи. Și înțelegerea voastră se va manifesta în faptul că voi deveni tot mai atenți și mai proactivi în serviciile voastre. И ваше умение будет проявляться в том, что вы станете более проактивными и более внимательными. Și noi avem două genuri de interacțiune cu maestru spiritual la nivelul de aspectului divin, al misiunii maestrului spiritual. И у нас есть два вида взаимодеятельности с духовным учителем. Первое — это на уровне божественного проявления. Și la nivel uman de interacțiune cu maestru spiritual, la nivel uman, la nivel, în limba rusă noi avem cuvântul ăsta, bытовые взаимоотношения, care... Mondene. Nu. La nivel de relații practice, aș spune. Rutine, corect. И также второй вид взаимодействия с духовным учителем — это на уровне человеческих или обыденных отношений. Și, cum am spus ieri, deci faptul că voi ați găsit timp pentru a participa în această ceremonie, ea contează. И как я сказал вчера, то, что вы нашли время для того, чтобы присутствовать здесь, это очень важно. Faptul că voi treceți prin dificultăți cu cazarea, cu mâncarea, cu a veni încoace, a sosi încoace, a ajunge încoace, mai ales devotații care au venit din altă țară. Gestul respectiv pentru mine contează mult. Трудности, через которые вы проходите через заселение или прием пищи здесь, или преданные, например, которые приехали из других стран. Pentru că este un gest care vorbește că pentru voi contează relația noastră personală. Это жест, который говорит, что для вас имеет значение наше личностное отношение. Și ieri am discutat că fiind o persoană, maestru spiritual are preferințe, are anumite gusturi. И вчера мы говорили, что будучи личностью, духовный учитель обладает вкусами и разными желаниями. Și există maestri spirituali care n-au nicio treabă când discipolii lor întârzie sau când ei nu sunt proactivi. Есть духовные учителя, которые для них не проблема то, что ученики опаздывают или они не проактивны. Natura mea e puțin alta. Eu aș prefera să fiu două limbi se încurcă. Să fiu punctual și să vin la timp și să facem lucrurile într-un mod organizat. Моя природа, она немножко другая, и мне очень важно, чтобы мы были пунктуальными и делали все вовремя. Și unul dintre aspectele unei relații personale este de asemenea că
noi înțelegem deosebirile psihologice reciproce. Одна из аспектов понимания личностных отношений — это то, что мы понимаем различные психологические потребности. Fiecare dintre noi avem deosebirile noastre psihologice, avem stările noastre care trebuie să fie înțelese. У каждого из нас есть психологические особенности, которые необходимо понимать. Și subiectul este atât de relevant încât el a fost abordat în Hari Bhakti Vilasa acum 500 de ani. И эта тема настолько актуальна, что она была поднята еще в Хари Бхакти Виласе 500 лет назад. Când Sanatana Goswami explică că dacă maestru spiritual se află acum într-un jolly mood, el zâmbește, el este vesel și el povestește bancuri, Где описано, что если духовный учитель находится в настроении более веселом, он шутит, și devotatul rămâne muhărit cumva, cu fața picată, и преданный остается угрюмым, însuși această stare este un gen de disservice pentru maestru spiritual. это настроение является противоположным служению духовному учителю. Sau din contra, maestru spiritual este serios și discipolul devine vorbăreț. Или наоборот, духовный учитель серьезный, а преданный ученик много разговаривает. Sau eticheta spune, de exemplu, că în prezența maestrului spiritual un discipol nu inițiază o temă, un subiect de discutat. Или, например, говорится, что в присутствии духовного учителя ученик не инициирует никакую тему для обсуждения. Gurudev astăzi, așa e că astăzi este timpul afară este foarte frumos. Гурудев, так что сегодня очень хорошая погода. Nu, voi veniți în prezența, adică discipolul vine în prezența maestrului spiritual și așteaptă când maestrul spiritual singur va dori să povestească sau să-ți reveleze un anumit subiect. Это неправильно. Ученик приходит приходит к духовному учителю, он сам ждет, когда духовный учитель будет инициатором той или иной темы. Și discipolul se află în stare de pariprashna, el vrea să audă ce povestește maestrul spiritual. Ученик находится в настроении парипрашны, и он желает узнать, что расскажет духовный учитель. De aceea noi suntem în parcurs de învățare. Поэтому мы находимся в процессе обучения. Și cu mulți dintre voi e un proces puțin mai complicat pentru că noi am avut, înainte de a prelua acest serviciu de maestru spiritual, noi am avut relații mai mult de prietenie cu voi. И с многими из вас это затруднительное положение, потому что до того, как я принял служение быть духовным учителем, мы с вами находились в дружеских отношениях. Și Ramananda la basket îmi făcea vânătăi pe față. И Рамананда в игре по баскетболу оставлял мне на лице синяки. După fiecare joc eu veneam acasă cu o vânătaie. После каждой игры я приходил с синяком на лице. Și după aia el a primit inițiere de la mine, vă dați seama. И потом он получает от меня инициацию. Вы можете себе Și представить? n-a fost pentru el un lucru ușor de a schimba relația de la prieten cu maestru spiritual și nu este ușor pentru mine în continuare lucrul ăsta. Ему было непросто перейти от дружеских отношений к отношению как гуру, и мне это тоже непросто дается. Și de ce suntem în proces, it's a work in progress, cum am spus ieri. Поэтому мы находимся в процессе, как я вчера подчеркнул. Dar a avea o relație, deci încă o dată vreau să spun, este ușor să ai o relație cu poza maestrului spiritual pe altar. Aia nu este nicio problemă. Хочу еще раз подчеркнуть, что очень просто иметь отношения с гуру через изображение. Здесь нет никаких проблем. Din păcate, 90% din devotații din ISKCON iau o relație cu poza maestrului spiritual și nu cu persoana maestrului spiritual. И, к сожалению, 90% преданных в Исконе имеют отношение не с личностью духовного учителя, а с изображением. Și din cauza asta, cum am vorbit ieri, 90% din devotați nici măcar nu sunt capabili să treacă peste nivelul de anartha nivriti. И как мы вчера обсуждали, из этого 90% преданных не могут переступить через уровень анартха-неврити. Cu poza n-ai nicio problemă să stabilești o relație. С изображениями нетрудно построить взаимоотношения. Dacă o persoană vie care are sentimente, care are gusturi, căruia îi place ceva, nu îi place ceva, asta necesită deja o mobilizare interioară. Но личностные отношения, в которых ты познаешь, что что-то нравится, что-то не нравится тому или иному личности, это требует мобилизации внутренней. O persoană care simte când nu este băgată în seamă, Когда кто-то чувствует, что на него не обращают внимания, o persoană care simte când este apreciat cu adevărat,
тот, который чувствует, что его по-настоящему ценят, o persoană care simte că în spatele cuvintelor că Gurudev, eu sunt servitorul dumneavoastră etern, e ceva acolo sau e doar o formalitate? личность, которая чувствует, что за словами Гурудев «я ваш слуга» существует какая-то деятельность. O persoană înseamnă, o persoană simte când el este doar unul dintre cei cu care eu am o anumită relație în viață, Личность, которая знает, что я являюсь одним из людей, с которыми у меня есть отношения в этой жизни. sau persoana care simte că el este persoana de bază în relațiile cu discipolul respectiv. Или личность, которая чувствует, что он является основной личностью в отношениях. O fată, o amantă, ea simte imediat. She is the only one or she is one of them. Девушка или возлюбленная, она чувствует, это он является одним из тех или он является единственным. Cine ar vrea să intre, din fete, ar vrea să intre într-o relație cu un băiat care o să spună, uite, eu am vreo 4-5 variante. Кто из девушек хотел бы вступить в отношения, когда парень говорит, смотри, у меня есть 3-4 варианта, Și eu o să construiesc o relație cu voi toate și după un timp o să aleg. и я буду строить с вами всеми отношения, и потом я выберу. În Rusia o să vă sară oalele în cap, deci dacă aveți o atitudine din asta. В России вам, в русских странах вам полетят в голову кастрюли за такое отношение. Maestru spiritual simte, you are the only one in his life or one amongst others. И духовный учитель чувствует, он является единственным в вашей жизни или один среди многих. Și el, cu alte cuvinte, el simte când este trădat, Другими словами, он чувствует, когда его предают, simte când nu este băgat în seamă чувствует, когда его не обращают на него внимания. și el simte de asemenea când este iubit. И также он чувствует, когда его любят. Și, dragi devotați, înainte de a dezvolta o iubire față de Krishna, noi mai avem încă o sarcină. И, dорогие преданные, до того, как развить любовь по отношению к Кришне, у нас есть задача. Și îmi pare rău că eu trebuie să spun acest lucru, dar merge vorba despre a dezvolta o relație de iubire cu maestru spiritual. И мне жаль, что я об этом говорю, но вы должны построить отношения с духовным учителем. Și v-am dat ieri exemplu cu Manjari Mataji, И вчера я вам дал пример Маджари Матаджи, care a înțeles multe despre castitate și relațiile personale cu Param Gurudev în acea situație. которая поняла очень много о целомудренности ученика в той ситуации с Парам Гурудевом. Când după o perioadă ea s-a supărat cumva și a luat o distanță, Когда в период, какой-то определенный период она обиделась на Парам Гурудева и дистанцировалась от него. Cred că și în viața mea de familie s-au mai întâmplat perioade când aveam acea oră, maxim o oră jumate, când noi cu Gurumata nu mai vorbeam pentru o perioadă. Deci maxim dura o oră jumate. Deci noi nu putem mai mult. Наверное, даже у меня в семейных отношениях были такие ситуации, когда мы с Гуруматой дистанцировались и не разговаривали, и максимум наш это был час-полтора. Dar dacă, nu știu, eu aș fi luat o relație, o pauză în relația cu ea pentru o săptămână, două, Но если бы я взял паузу в отношениях с ней неделю или две, și așa din senin, că uite, Gurumata, nu mai îmi place de tine, deci pentru o săptămână I'm out. и взяв это так ниоткуда, Гурумата, вот я решил, нам нужно на неделю-две дистанцироваться. Nu funcționează relațiile în halul ăsta. Отношения так не строятся. Relațiile necesită o constantă. Отношениям нужна стабильность. Și ea când și-a luat pauza respectivă și după ce s-a întors, Когда она взяла эту паузу и потом вернулась, și servitorul a anunțat că Guru Maharaj Manjari is here, и слуга объявил Парам Гурудеву, что Матаджи Манджари здесь. Param Gurudev a vrut he wanted to make a point, deci el a vrut să învețe ceva. И Парам Гурудев, он хотел научить ее чему-то. Și a întrebat, who is Manjari? Cine e? Nu știu cine e ea.
И тогда он ответил, кто такая Манджари? Я ее вообще не знаю. Deci ea apare, dispare după moftul ei. Она появляется, исчезает от ее prихоти. Lucrurile nu funcționează așa. И так не работает. În relații nu funcționează așa lucruri. В отношениях так не работает. Sau vă dau încă un exemplu, deja personal. Или я вам dam еще один lичный пример. Arjuna cu Amrita Ganga au fost martori la situația respectivă. Arjuna и Amrita Ганга были свидетелями этой ситуации. Acum 2 ani la festivalul tot din Turcia. Это было 2 года назад на фестивале в Турции. Deci noi am sosit, eram foarte cumva inspirați că acum o să-l vedem pe Param Gurudev. Мы приехали, были очень вдохновлены, что мы сейчас увидим Парам Гурудева. Și am decis că nu vreau să-l distrag și nu vreau să iau din timpul dumnealui, pentru că știu că el lucrează tot timpul la cărțile sale. И я знал, что он очень занят, и я не хотела его отвлекать, потому что я знал, что он работает над Și книгами. am decis că o să mă ofer plecăciunile mele respectoase deja seara la lecție, noi am sosit dimineața. И я решил, что я вечером ему предложу свои почтительные поклоны, а мы приехали утром. Și da, seara la lecție eu mi-am oferit plecăciunile mele respectoase. И вечером я предложил свои почтительные поклоны. După aia a fost a doua zi, noi încă el m-a invitat la prânz, noi am stat împreună, am și discutat niște lucruri. Потом на второй день он пригласил меня к себе на обед, и мы еще пообсуждали что-то. După aia era ultima zi, era ziua în care dumnealui a inițiat niște devotați. Потом в последний день он инициировал некоторых преданных. Și mi-a dat niște șiraguri de mergele ca să cânt și eu pe ele, în numele dumnealui. И дал мне несколько мал для того, чтобы я прочитал в его имя. Și eu eram în heaven, deci totul merge bine, totul este ok. Deci eu sunt lângă Gurudev și el are toată încrederea în mine, totul este absolut fain. И я был в раю, что Гурудев мне доверяет, все хорошо. Și exact după inițiere, era Amrita Ganga, ea făcea poze. И сразу после инициации там была Амрита Ганга, она делала Și sunt фотографии. poze până și poze după. Есть фотографии до и после. Deci Radha Govinda până și Radha Govinda după. Рада Говинда до и Рада Говинда после. Radha Govinda până când l-a chemat Gurudev, Param Gurudev, și vin încoace să vorbim noi cu tine. Рада Говинда до того, как Парам Гурудев сказал ему, подойди сюда, нам надо поговорить. Param Gurudev, când e iritat, fiecare celulă din corpul tău simte lucrurile astea. И когда Парам Гурудев гневается, то каждая клеточка твоего тела это чувствует. Și el mă întreabă, deci el îmi spune, how come that you came here and you already 3 days here, you are enjoying, and you did not come to my room, you did not offer your humble obeisances, you did not ask for my blessings to be here. How come, dear disciple? И он спросил, как так, что ты уже 3-й день здесь находишься, ты радуешься, ты очень энтузиастичный, и ты за эти 3 дня не пришел ко мне, не предложил свои поклоны, ты не просил моих благословений. Как так произошло, дорогой ученик? Și eu eram în faza aia că dați-mi un pistol. Я был в состоянии, дайте мне пистолет. Și de în poze se vede înainte și după. Deci eram, what? Есть фотографии я до и я после. Și singurul argument logic era că Guru Maharaj, nu vreau să iau din timpul dumneavoastră prețios. И один из логических аргументов был, что Гурудев, я не хотел тратить ваше время. Și el atunci îmi spune, tu ai întotdeauna tot timpul meu etern este pentru tine, tu poți să vii oricând la mine. И тогда он сказал, что все мое вечное время принадлежит тебе, ты можешь прийти в любое время. Și eu spun, dar servitorii dumneavoastră nu neapărat că sunt de acord cu lucrurile astea. И я сказал, но ваши слуги, они не согласны с этим. Și el mi-a spus, ignoră-i pe servitorii mei și doar mergi, deschizi ușa și intri direct la mine. И он сказал, что игнорируй моих слуг, просто открывай дверь и заходи ко мне. Și eu mi-am înțeles lecția. И я понял урок. Și eu țin minte încă în timpul lecției, deci eu eram lângă Niranjana Swami. Deci, И я помню, что во время лекции я был рядом с Ниранджаной с și вами. Param Gurudev 3 zile la rând tot se uita la mine, la Niranjana Swami, la mine, la Niranjana Swami și eu cumva nu înțelegeam. What? И Парам Гурудев на протяжении 3 дней смотрел на меня, на Ниранджана с вами, на меня, на Ниранджана с вами, и я не мог понять, что происходит.
Și vreau să spun, odată i-am avut încă o situație. И хочу сказать, что однажды у меня была еще ситуация. Când Param Gurudev m-a certat, Когда Парам Гурудев меня поругал, eram la Oradea. я был в Араде, Și m-am plâns lui Niranjana Swami. и я поплакался Ниранджана с вами Și об după этом. asta el iarăși m-a chemat И потом он меня еще раз позвал și mi-a spus, de ce Niranjana Swami și nu eu? и спросил, почему Ниранджана с вами, а не я? Du-te la el atunci. Иди к нему тогда. Și iarăși pentru mine a fost un gest de castitate. Еще раз для меня это был жестом целомудренности. Și da, Niranjana Swami are o poziție specială în inima mea. И да, Ниранджана с вами находится в моем сердце в определенном месте. Dar când eu am anumite issues, eu trebuie să le rezolv cu maestrul meu spiritual, Diksha Guru al meu. Но когда у меня есть какие-то проблемы, я должен их разрешать с моим Дикша Гуру, с моим духовным учителем. Și au fost multe situații în care Param Gurudev îmi dădea să înțeleagă că cu mine o relație superficială, it will not work. И было много ситуаций, в которых Парам Гурудев показывал мне, что со мной имперсональное отношение не работает. Sau sună-mă fiecare 2 săptămâni. Или он говорит, что звони мне каждые 2 недели. Bineînțeles că nu l-am sunat și atunci a început să mă sune el fiecare 2 săptămâni. И, естественно, я ему не звонила, тогда он начал звонить каждые 2 недели. Și el întotdeauna îmi dădea să înțeleg că relațiile noastre personale contează. И он всегда давал мне понять, что наши личностные отношения имеют важность. Și țin minte tot prima oară când una dintre primele noastre discuții a fost că el mi-a spus Я помню, что одно из первых разговоров, которые у нас были, он мне сказал, că we have to spend quality time together. нам нужно проводить качественное время вместе. Și eu, devotatul maestru spiritual în formă de poze, am răspuns un lucru standard. И я, преданный духовного учителя в образе изображения, ответил стандартным ответом. Gurudev, eu sunt absolut satisfăcut să ascult lecțiile dumneavoastră și să citesc cărțile dumneavoastră. Гурудев, я удовлетворен тем, что я могу слушать ваши лекции и читать ваши книги. Și expresia feței lui era de gen, tu ești nebun. И выражение его лица было, ты сумасшедший. Și el a spus încă o dată, no, you have to come and we have to spend quality time together. И он сказал мне еще раз, нет, ты должен приходить, и мы должны развивать качественное время, проводить качественное время вместе. Încă tot un exemplu personal prin care el m-a învățat foarte multe și aș vrea ca voi să învățați acest lucru. Еще один личный пример, который произошел со мной, хотел бы, чтобы вы поняли и научились через это. Anul acesta, deci după povestea cu Turcia, В этом году, после истории с Турцией, eu mi-am învățat lecția. я понял свой урок. Și în Mayapur, deci noi când am sosit în Mayapur, în India, И когда мы приехали в Майпур, в Индии, primul lucru care l-am făcut, eu îi spun prietenul meu, îi spun lui Shrisha, eu merg la Shivram Swami să mă ofer plecăciunile. Первое, что я сделал, это я сказал своему другу Шрише, что Шриша, я иду к Парам Гурудеву предложить свои поклоны. Și el îmi spune, nu că mai avem timp, o să mergi de seară, what's the problem? Он сказал, да, у нас еще много времени, păidешь вечером. Și eu zic, nu mă interesează, eu acum merg. Я сказал, меня ничего не интересует, я сейчас Și иду. el a spus, bine, fă un duș, puneți tilac și mergem. И он сказал, хорошо, хотя бы прими душ, поставь тилоку, мы пойдем. Și el m-a dus cu scuterul său în, cum se numește, Amrita Kunj? Rasamrita Kunj, da, Rasamrita Kunj, care e o distanță. И на своем скутере мы тогда отправились в Расамрита Кунж. Și eu deja știam, eram în armată, eu știam ce o să spună servitorii, deci eu eram gata, pregătit. Я уже был готов, я знал, что скажут слуги. Și eu vin la ușa apartamentului lui Guru Maharaj. Я прихожу к двери комнаты Гуру Махараджа. Bat la ușă. Стучусь в дверь. Și e stafful lui Guru Maharaj, e echipă mare de obicei. И там команда слуг Парам Гурудева. Care spun, oh, Radha Govinda, we are happy to see you. Которые сказали, о, Рада Говинда, мы очень рады тебя увидеть. Și zic, I want to see Gurudev. И я сказала, хочу увидеть Гурудева. Oh, we are not so happy to see you. Мы уже не так счастливы тебя видеть. He's busy now. Он сейчас занят. I don't care. I need to see him. Мне не важно, я хочу его увидеть. Ok. Și până la urmă a venit și Ambihari, care el e în temă.
И потом пришел Шьям Бихари, который более-менее в теме. Și i-a dat pe toți la o parte și he's going with me. Он убрал всех в сторону и сказал, он идет со мной. Și noi am intrat în camera lui Param Gurudev И мы зашли в комнату Парам și Гурудева. el era foarte bolnav. Он был очень болен. Era foarte răcit. Он был очень простужен. Și abia vorbea, Он почти говорил. dar când m-a văzut a zâmbit foarte tare. Но когда он меня увидел, он очень улыбнулся. Și m-a întrebat, acum ai sosit, ce mai faceți, câți devotați au venit împreună cu voi cu Moksharupa. Им начали говорить, что вот, вы приехали, сколько преданных приехали с вами, с Мокшарупой. Și noi am vorbit vreo jumătate de oră, cred că am discutat. И где-то примерно полчаса мы говорили. Și după aceea m-am întors înapoi deja în Vaishnava Academy. И потом я вернулся обратно в Вайшнава Академию. Și după o oră, cred că Param Gurudev îmi trimite un mesaj pe WhatsApp. И где-то через час Парам Гурудев мне пишет в WhatsApp. Că eu cu adevărat apreciez faptul că imediat după ce tu ai sosit în Mayapur, tu ai venit și ți-ai oferit plecăciunile tale respectoase. Я очень тебе благодарен за то, что ты по приезду в Майпур сразу отправился ко мне, чтобы предложить поклоны. Thank you. Спасибо. It means a lot. Это значит многое для меня. Și Kaunteya a văzut mesajul, el am arătat lui Kaunteya. Deci n-am inventat aceste lucruri. И Каунтея видел это сообщение, я его показал ему, я не придумал это. Și eu am înțeles că sunt lucruri care contează pentru maestru spiritual, pentru că el este o personalitate. И тогда я понял, что есть вещи, которые имеют значение для духовного учителя, потому что он личность. El vrea să vadă care este rolul lui în viața mea. Он хочет увидеть, какова его роль в моей жизни. Eu am fi путut să merg la Radha Madhava, la domnul Narasimhadev, la Panchatattva și m-aș fi simțit super tare. Я бы мог пойти к Радамадове, к Нарисимхе, к Панчататве, я бы был очень счастлив. Dar pentru el, faptul că eu nu m-am dus la zeitezi, dar am venit la el să-mi ofer plecăciuni, pentru el a contat, pentru că este un lucru corect de făcut. Но для него было важно, что вместо того, чтобы пойти к божествам, я пришел к нему, то есть это был правильный выбор. Până la urmă o să vin în fața zeităților și zeităților o să uită la mine și o să întreb, tu cui ești, cine ești? В конечном итоге, если я приду в таком настроении к божествам, они мне скажут, ты чей, кому ты принадлежишь? Dar după ce mi-am oferit plecăciunile maestrului spiritual și după asta când merg la zeități, zeitățile își oferă toate binecuvântările sale, pentru că tu ai făcut lucrul absolut corect. Но после того, как я предлагаю поклоны своему духовному учителю и к божествам, они принимают меня, потому что я делаю правильное. Și este corect din punct de vedere al unei relații vii. Deci, încă o dată, repet, nu relații cu poză, dar relații cu o persoană vie. И это правильно с точки зрения отношений с живой личностью. Это не отношения с изображением. Încă o dată, repet, fata știe, tu ești the only one pentru el sau tu ești one amongst many others. Еще раз хочу сказать, девушка, она знает, она является одной из тех или она является единственной. Încă un exemplu. Еще один пример. În Turcia, acum, anul ăsta, В этом году в Турции, недавно, când cred că era Krishna Kanta, cred că Radha Kanta și Krishna Kanta, ele și-au oferit plecăciunile în timpul inițierii. Когда во время инициации Рада Канта и Кришна Канта предложили свои поклоны. Și ele au fost foarte de treabă pentru că au spus pranama mantra cu voce tare, un lucru pe care încă mulți dintre voi nu-l faceți corect. И они были умничками, потому что они во время инициации громким голосом произнесли пранама-мантру. Când îți oferi plecăciunile maestrului spiritual, tu spui pranama mantra cu voce tare. Tu nu urli, dar nu șoptești. Tu o spui cu voce ca el să audă exact ce spui, că nu-l blestemi acolo sau nu-l înjuri, nu știu. Deci tu o spui cu voce tare. În timpul инициации sau mereu? Mereu. Потому что всегда при виде духовного учителя ученик должен не кричать, но и не шепотом, он должен произносить голосом пранама-мантру, чтобы духовный учитель понимал, что ты говоришь. Și când Krishna Kanta a recitat a doua parte al pranama mantrei, И когда Кришна Канта озвучила вторую часть пранама-мантры, Gurudev s-a uitat la mine cu niște ochi. Гурудев посмотрел на меня такими глазами. Și eu vreau să pic acolo, sub pământ undeva. И я хотел просто провалиться под землю. Și el s-a uitat, that's the second part of pranama mantra. И он посмотрел и спросил, это вторая часть пранама-мантры? Și Param Gurudev nu are a doua parte de pranama mantra.
У Парам Гурудева нет второй части пранама мантры. În orice caz, el niciodată n-a acceptat a doua parte al pranama mantrei. Ну, он ни разу не принимал вторую часть пранама мантры. Mă bucur că Vishwapalaka este aici, pentru că a fost inițiativa dumnealui. И я рад, что здесь находится Вишвапалака Прабху, потому что это была его инициатива. Și deja după inițiere, după toată lecția, el mă întreabă și ce-i cu pranama aia? Deci, până la urmă... Și eu mă gândeam, Doamne, numai să nu înceapă discuția asta. И уже после инициации, после лекции он меня спросил, а что все-таки с этой пранамой мантрой? Я очень боялась этого вопроса. Și eu îi zic, Gurudev, n-a fost inițiativa mea. Я сказал, Гурудев, это не моя инициатива была. Și între timp mă gândeam, firar să fie de Vishwapalaka, deci... В тот же момент я думала, черт побери, Вишвапалака. Și atunci eu spun că, Guru Maharaj, eu am acceptat această a doua parte al pranama mantrei cu un singur considerent. И тогда я сказал, Гурудев, я принял эту вторую часть пранама мантры только с одним убеждением. Pentru că ea conține în sine numele zeităților noastre și Radha Madan Mohan. Потому что в ней находятся имена наших божеств Шиши Рада Мадана Мохана. Și faptul că ei m-au descris ca servitorul lui Shiva Ramaswami Britiam. И то, что они меня описали как слуга Шиварамасвами Бритья. Și eu, când ei au scris această pranama mantră, m-am gândit că meditația lor în această direcție va fi favorabilă pentru ei. И тогда я подумал, когда увидел эту пранамантру, что их медитация на это будет правильной. Pentru că ei o să gândească la dumneavoastră Потому что они будут о вас думать. și la zeități. И о божествах. Și asta e singura motivație din care eu am acceptat-o. Это единственная мотивация, за которую я принял это. Dar chiar și așa am lăsat-o opțională. Deci ea nu este impusă vouă. Vreți, o cântați, nu vreți, nu o cântați. Este alegerea voastră. Но даже так я сделал, я объявил, что это не обязательно. То есть вы сами можете выбрать, вы ее повторяете или нет. Și Gurudev zâmbea. Deci el zâmbea. И Гурудев улыбался. Și atunci și eu nu eram sigur, zâmbea că sunt prost sau zâmbea... И я не был уверен, он улыбается, потому что я глупый. Și eu îl întreb, Guru Maharaj, did I do the right thing? И тогда я спросил, Гуру Махарадж, я сделал правильно? Și el și mai tare a început să zâmbească. И тогда он начал еще больше улыбаться. Și atunci eu deja nervos mi-am scos telefonul. И тогда я нервно достал телефон. Și ca să-i arăt că I'm speaking the real thing. Чтобы показать, что я говорю правду. Și îi arăt lui, bine că aveam un fișier undeva, l-am găsit în Google Drive al meu, deci am găsit acea traducere. Хорошо, что у меня было где-то в файлах в Google Drive этот перевод, и я показал ему. Și le-am фăcut cu litere mari, îi arăt lui Parам Gurudev, el iarăși a început și mai tare a început să zâmbească. Я увеличил эту пранама мантру, показал ее Парам Гурудеву, и тогда он еще больше начал улыбаться. Și eu eram isteric, deci deja nu mai înțelegeam. И у меня уже началась истерика, я уже вообще ничего не понимал. Și atunci el a pus mâna pe mine și a spus, you did the right thing. И тогда он поставил руку мне на плечо и сказал, ты сделал правильно. Pentru că tu îi educi pe ei să ofere respect maestrului său spiritual. Потому что ты учишь их проявлять уважение к своему духовному учителю. Și asta este datoria primară al unui guru. Это является первой потребностью гуру. Первой обязанностью духовного учителя. Da. Deci, încă o dată, dragi devotați, deci îmi cere tare că uneori eu trebuie să-mi fac datoriile, așa, la fața locului, I'm sorry for that. Поэтому еще раз, дорогие преданные, я извиняюсь, что мне иногда вот так на месте приходится решать и выполнять свои обязанности. Dar, la fel cum eu știu că eu, prin anumite gesturi, depun în contul încrederii voastre și prin anumite gesturi scot din acel cont, sunt conștient. Но я осознаю то, что я определенными жестами вкладываю в ваш кредит доверия или снимаю оттуда. Dar și voi trebuie să fiți conștienți că cu fiecare gest pe care îl faceți voi fie depuneți
în acest cont al afinității sau încrederii, fie scoateți de pe el. Но также вы должны осознавать, что каждым своим жестом вы либо вкладываете в наш счетчик доверия, либо снимаете оттуда. Și în acest mod, gesturile noastre de atenție, de calitate al serviciilor pe care noi le facem. Поэтому жест с нашей стороны внимательности и качество служения. Țineți minte, v-am povestit când există o poză extrem de frumoasă cu Șrila Prabhupada. Помните, я вам рассказывала, что есть одно изображение очень красивое с Шрилой Прабхупадой? Și pe pieptul lui Șrila Prabhupada are o ghirlandă foarte frumoasă. На груди у Шрилы Прабхупады очень красивая гирлянда. Și vedeți cum sunt făcute ghirlandele, ele au o anumită structură. И видите, как сделаны гирлянды? У них есть определенная структура. Și pe poză, ghirlanda lui Șrila Prabhupada apare așa. И на изображении Шрилы Прабхупады гирлянда таким Și образом nu sunt выглядит. multe poze cu Șrila Prabhupada unde dumnealui are ghirlande. И нет много изображений, где Шрила Прабхупада с гирляндой. Poze anume care pot fi folosite pentru altar. Именно те изображения, которые можно использовать на алтаре. Și în mintea mea erau multe question marks. И у меня в уме появилось много вопросов. De gen, cine a fost căscatul care i-a pus ghirlandă pe Șrila Prabhupada în halul ăsta? Такого рода, как кто был тем зевакой, который надел таким образом Cine au fost гирлянду. căscații de devotați care l-au văzut pe Șrila Prabhupada în halul ăsta și nu s-au apropiat de dumnealui și nu au corectat ghirlanda? И кто были теми зеваками, которые, увидев, что у Шрилы Прабхупады так гирлянда выглядит, не поправили ее? Și una dintre lucruri care mă irită în discipol, И одна из вещей, которая меня раздражает в учениках, when they become frozen. когда они замерзают. Deci voi când vedeți, nu știu, la Gurudev vedeți o ghirlandă strâmbă pusă, То есть, когда вы видите у Гурудева гирлянду в неправильном направлении, tu ca un te îți trezești toată puterea ta interioară, ты как ты себе пробуждаешь всю свою внутреннюю силу. nu leșini lângă mine, Не теряешь сознание рядом со te мной. apropii de mine și corectezi ghirlanda. Подходишь ко мне и поправляешь гирлянду. Sau dacă vezi, nu știu, un nasture pe care eu în extazul meu devoțional nu l-am pus corect, nu l-am încheiat corect. Или если ты видишь пуговицу, которую я в своем духовном экстазе не застегнул. Sau vezi, nu știu, un gândecel care merge pe mine în timpul lecției. Или видишь насекомое, которое ползет по мне во время Și лекции. toți devotații, ei nu mai ascultă nimic din lecție, ei se uită la acel gândecel, garantat. Я вам гарантирую, все преданные, они не слушают больше лекцию, они смотрят на это насекомое. Și eu deseori am luat, nu știu, pene de pe umerii maestrului spiritual sau lucruri de acest gen. Încă o dată spun, I've been in your shoes, eu știu ce înseamnă lucrurile astea. Я часто убирал перья с одежды духовного учителя. То есть я хочу сказать, что я понимаю вас, я был на вашем месте. Și de aceea Sanatana Goswami Hari Bhakti Vilasa descrie că rolul unui discipol este charta, ceea ce înseamnă el este ca umbrela maestrului său spiritual. Поэтому хочу подчеркнуть, что Санатана Госвами в Харибхакти Виласе говорит о том, что ученик — это чарта, это зонтик духовного учителя. El își protejează maestrul său spiritual. Он защищает своего духовного учителя. Cine dintre voi de obicei e lila dintre soț și soție? Кто из вас обычно это лила между мужем и женой? În timpul mâncării de obicei soții când mănâncă Во время обеда, когда мужья едят, și ei sunt undeva la cineva acasă и они где-то в гостях, și pe fața soțului apare o fărâmitură de mâncare, ceva, o bucată de cartofi din Gauranga s-a lipit. и на лице мужа появляется какая-то крошка или кусок гаураны. Și atunci soția stând la masă, ea încearcă să-ți dea semne, deci nu. И тогда жена, находясь за столом, она тебе показывает знаки. Что происходит? Гауранга. Gauranga. Гауранга. Gauranga? Гауранга. Nu mai vreau Gauranga. Нет, я больше не хочу gaurangу. Și atunci când, nu știu, Gaza iese undeva, ia șervițelul și se șterge. И тогда, когда тот, кто принимает гостей, уходит, она сразу протирает его. De ce? Pentru că ea are acest service mood.
Почему? Потому что у нее настроение служения. Ea își protejează soțul. И она защищает своего мужа. Sau soțiile când, nu știu, mai bate vântul și coafura lor. Или жены, когда дует ветер, и их прическа Și растрепывается. atunci soțul repede. И тогда муж быстро ее поправляет. He cares. Ему важно. El așa își manifestă grija. Он так проявляет заботу. Devotații noștri Наши преданные, transcendentali, они трансцендентные, zen, они дзен. el este paramatma, Он el параматма. știe singur totul. Он все сам Și знает. nu contează cum arată el. И не важно, как он выглядит. Nu contează, pentru că contează că voi în acest mod vă arătați că vouă vă contează. Нет, это важно, потому что так вы показываете, что для вас это важно. De aceea, pentru a stabili o relație personală, e important ca noi să fim atenți la detalii. Поэтому для того, чтобы выстроить личностные отношения, мы должны быть внимательны к деталям. Trebuie să fim atenți la, să ne adaptăm la diferențele culturale. Мы должны адаптироваться к разнице в культурах. Fiecare dintre noi a fost născut într-o anumită familie, într-o anumită societate, într-o anumită cultură, face parte dintr-o anumită națiune. Каждый из нас был рожден в определенной семье, в определенной культуре, национальности или стране. Și vreau să vă spun încă un lucru, dragi devotați din mai multe țări. И я хочу еще кое-что подчеркнуть, дорогие преданные из разных стран. Deci noi avem o familie de discipoli care fac parte din mai multe țări. Потому что у нас семья преданных, которые из разных стран. Deci noi avem discipoli din România, Есть ученики из Румынии, din Ucraina, из Украины, din Rusia, из России, din Kazahstan, из Казахстана, din Turcia, из Турции, din Belarus, Белоруссии, din Austria. из Австрии. Și fiecare naționalitate e diferită de cealaltă. И каждая национальность различается с другой. Și eu am observat lucrul ăsta în India în timpul paricramei. Deci voi o să trebuiască să depășiți diferențele culturale cu mine. И я это заметил в Индии, когда мы были на парикраме, что вам нужно будет преодолеть различия культур со мной Și diferențele culturale între voi. и различия культур между вами. Și prima perioadă nu o să meargă lucrurile stas, cum spuneți voi în România. И на первый взгляд все не будет происходить. O să dureze un timp ca voi să vă adaptați, ca voi să vă obișnuiți și să găsiți un limbaj de comunicare între voi în ciuda diferențelor de cultură. Вам нужно будет время для того, чтобы привыкнуть к этой разнице в культурах. Și iată, Grumata, de exemplu, ea îmi spune, e un detaliu care, nu știu, nu neapărat trebuie să fie menționat public, dar totuși ea îmi spune că ea în Ungaria, de exemplu, nu se simte, ea iubește foarte mult devotații din Ungaria, dar ea când se află în asocierea discipolilor lui Srila Niranjana Swami Maharaj, ea se simte ca acasă. И, например, Гурмата — это деталь, которую, может быть, и не стоило бы подчеркивать на публике, но Гурмата, она говорила, что она чувствует себя определенным образом с преданными из Венгрии. Они ей очень нравятся, но она чувствует себя определенным образом, и с учениками Шри Ниранджана Свами Махараджа она чувствует себя как дома. Dar în Ungaria ea nu chiar se simte ca acasă. Но в Венгрии она не чувствует себя как Eu дома. mă simt în Ungaria ca acasă. Я чувствую себя в Венгрии как дома. În alte țări, cumva, totul e ok, totul este frumos, dar В других странах как-то меньше. То есть все нормально, но что-то не то. Și noi, fiecare dintre, deci, încă o dată, noi suntem persoane. И еще раз хочу подчеркнуть, мы все люди. Și noi o să simțim lucruri de acest gen. И мы будем чувствовать такие перемены. Dar în ciuda diferențelor, noi comunicăm și noi aprofundăm relațiile. Но несмотря на различия, мы углубляем отношения. Sau noi va trebui să ne adaptăm la maestrul nostru spiritual ca la o persoană din punct de vedere al caracterului dumnealui. Или нам нужно будет научиться адаптироваться к духовному учителю с точки зрения его характера. Eu l-am auzit pe Param Gurudev vorbind de multe ori. Я слышала очень часто Парам Гурудева говоря: It's not easy to deal with me. это не просто иметь дело со мной. Și el spunea deseori că even for me it's not easy to deal with myself. И он даже говорил, что даже для меня иногда трудно взаимодействовать со мной. Și voi îl știți pe Param Gurudev, așa cum îl știți voi, el este foarte milos față de voi. И вы знаете Парам Гурудева, так как вы его знаете, что он очень милостив к вам. Eu îl știu în diferite faze.
Я его знаю в разных настроениях. Dar datorită faptului că eu îl iubesc, eu am acceptat și acele trăsături al caracterului lui. Но из-за того, что я его люблю, я принял его разности характера. Nu vii la soția ta și îi spui că uite, eu te iubesc, dar lucrurile astea din caracter, hai să le facem un abrici, hai să le tăiem, hai să le decupăm. Nu funcționează lucrurile așa. Tu o accepti așa cum este ea, cu bune și cu rele. Не bывает так, что ты приходишь к жене и говоришь: ой, я тебя так люблю, но вот здесь я бы хотел подрезать твой характер, здесь что-то управить. И такого не бывает. Cine a încercat să-și corecteze soții? Кто из жен пытались изменить своих мужей? Good luck. Удачи. Cine a încercat să-și corecteze soțiile? Кто пытался изменить своих жен? Good luck. Удачи. De două ori good luck. Дважды удачи. Tu l-ai acceptat cu bune și cu rele, așa cum este el. În pachet, el le are pe toate. Ты его приняла таким, как он есть, и туда входит хорошее и плохое. În mod similar, un discipol îl acceptă pe maestru spiritual în pachet, cu bune și cu rele. Точно так же ученик принимает духовного учителя со всем, что есть, и с хорошим, и с плохим. El are trăsăturile lui, deosebirile lui. У него есть свои качества, свои различия. Și la Prabhupada, discipolii lui Prabhupada se confruntau cu mentalitatea de indian a lui Śrīla Prabhupada И ученики Шрилы Прабхупады встречались с проблемой менталитета Шрилы Прабхупады. și cu limbajul lui Śrīla Prabhupada și cu accentul lui Śrīla Prabhupada. С акцентом Шрилы Прабхупады и с образом, в котором он выражался. Și noi în continuare în România, deși eu am problema asta, cu uneori vreau să mă exprim, dar simt că m-am exprimat doar 90% sau 80%, pentru că vocabularul meu încă nu este suficient de dezvoltat. И я до сих пор встречаюсь с той проблемой, что что я пытаюсь что-то объяснить на румынском, но всего лишь на 90% удается, потому что не хватает. Poți să rezolv problema cu microfonul? Iana? Aceeași problemă o confrunt acum ținând lecții în limba rusă. Iarăși, vocabularul se uită pentru că vorbesc doar în română și în engleză. Точно такое же происходит, когда я даю лекции на русском, потому что мой словарь сужается из-за английского и румынского. Și în engleză, aceeași poveste. Точно так же на английском. Dar și la Prabhupada era conștient de această problemă. Но Шрила Прабхупада осознавал эту проблему. Și el spunea, când casa vecinului a luat foc, И он говорил, что когда соседский дом горит, și vecinul vine la tine și îți spune că casa lui a luat foc, и сосед приходит к тебе и говорит, что mой дом горит, sau tu îi spui vecinului că casa lui a luat foc, или ты говоришь соседу, твой дом горит, chiar dacă voi nu vorbiți aceeași limbă, voi cumva o să vă înțelegeți, pentru că e o situație de urgență. даже если вы говорите на разных языках, это срочная ситуация, вы разберетесь. Și iată, în mod similar, mesajul conștiinței de Krishna este urgent. Точно так же смысл сознания Кришны, он важен. Și de toate aceste aspecte secundare, cum, nu știu, un vocabular limitat sau prezența unui accent, ele nu mai sunt atât de importante. И второстепенные моменты, как отсутствие словаря или акцента, это не так важно. Dar noi am trecut prin faza când, la început, încă înainte de a veni Karuna Rasa, care ea cu adevărat m-a ajutat foarte mult să-mi îmbunătățesc vocabularul. И мы прошли через тот период, когда до того, как пришла Каруна Раса, был период, когда я выражался по-иному, потому что Каруна Раса меня научила многим выражениям. Dar înainte de a veni, ea erau devotați care era hobby-ul lor cumva în timpul lecțiilor să mă taie. Deci era și deranjant, dar și dureros pe alocuri. Но были преданные, которые, как их хобби во время лекций, они просто меня прерывали и поправляли. Încă o dată vreau să spun, maestru spiritual este o personalitate. El are de toate. Еще раз хочу сказать, что dуховный учитель — это личность, у него есть разное настроение. Dar atâta timp cât el este un tattvaveti, ei Krishna tattvaveti, sei Guru Hoya, el își înfăptuiește misiunea lui sau rolul lui de maestru spiritual. Но пока он является таттва-вети, он выполняет свою роль духовного учителя. Și nu contează kiba vipra, kibra shudra, kiba nyasa hoya, nu mai țin minte versetul exact. Este el un shudra, este el un brahmana, este el un sannyasi, nu contează, un grihasta. И неважно, киба випра, киба шудра, является он шудрой, саньяси или грехастхой. Atâta timp cât Krishna tattva veti, atâta timp cât el transmite tattva, adevărul despre Krishna, el își înfăptuiește rolul.
Пока Кришна Таттва Ветти, он передает знания о Кришне, он выполняет свою роль. Prin urmare, gesturile noastre, deci încă o dată revin la această idee, ele contează în relațiile noastre personale. Поэтому еще раз подчеркиваю, жесты в наших личностных отношениях имеют роль. Adaptarea noastră la diferențele noastre culturale, diferențele noastre de personalitate, Наша адаптация к разности культур и разности личностного характера, sau la preferințele maestrului spiritual, gusturile maestrului или spiritual. как вкусом и предпочтением духовного учителя. Și la Prabhupada iubea 7-Up, de exemplu. Например, Шрила Прабхупада любил 7-Up. Când devotații au văzut că și la Prabhupada îi plăcea 7-Up, au început tone de 7-Up să vină în temple. Когда преданные увидели, что Шриле Прабхупаде нравится 7-Up, то тонны 7-Up привозили в Și la un храм. moment dat și la Prabhupada trebuie să intervină și să spună: eu consum 7-Up, voi nu beți 7-Up. И тогда Шрила Прабхупада был вынужден сказать, что я принимаю 7-Up, но вы не можете его употреблять. Sau când lui Șrila Prabhupada i s-a oferit niște ciocolată din Elveția. Или когда Шриле Прабхупаде дали шоколад из Швейцарии. Prabhupada a apreciat, И Шрила Прабхупада оценил это. dar a spus: I'm more Sandesh person. Но Шрила Прабхупада это оценил, но он сказал, я больше сандеш. Mie mai mult îmi plac sandeshurile și ladurile. Мне больше нравится ладу и сандеш. El avea preferințele dumnealui. Это были его предпочтения. Param Gurudev al vostru și Gurudev al meu, lui place tot ce e făcut din cacao powder. Например, ваш Парам Гурудев, мой Гурудев, ему нравится все, что сделано из пудры какао. Și pentru mine lucrul ăsta nu reprezintă o problemă. И для меня это не является проблемой. Eu nu mănânc ciocolată. Я не кушаю шоколад. Sunt unele perioade când admit, am perioade când psihologic, dacă mi este foarte greu și situația durează, Есть периоды, когда, если очень трудная психологическая ситуация, она длится какое-то время, atunci, ok, bun, da, deci dacă nu mai funcționează numele Sfânt, Nisimha Pranama, и когда уже не работает святое имя, то да, puțină ciocolată și face treaba. немного шоколада делает свое дело. Dar nu e sistematic. Но это не является системой. Și deci vă dau aceste exemple ca să înțelegeți, maestrul spiritual e o persoană cu gusturi. И я даю эти примеры, чтобы вы поняли, что духовный учитель — это личность со вкусами. Și noi trebuie să învățăm să-l tratăm ca pe o persoană И мы должны научиться относиться к нему как к care личности, are anumite dorințe, у которой есть желания, are anumite cerințe față de discipoli. есть определенные требования к El ученикам. vede fiecare like pe care voi îl spuneți sub postările lui. Он видит каждый лайк, который вы ставите под его Credeți постом. că like-ul vostru contează pentru el? И думаете ли вы, что это важно для Nu are него? nevoie de like. Зачем ему эти лайки? Are nevoie de fapt de gestul vostru, că pentru voi contează ceea ce a scris el sau a împărtășit el. Ему важно не лайк, а жест, который вы сделали. То есть вам важно, что то, чем он поделился. Sau v-am dat exemplu când noi avem o situație dificilă, că noi nu avem templul nostru în București. Или я вам давал пример, что у нас немножко затруднительная ситуация, потому что нет храма в Бухаресте. Și în București voi interacționați cu mine la nivel de program outreach, program public. И в Бухаресте вы со мной взаимодействуете на уровне публичных лекций. Și o situație periculoasă pentru că voi nu vă oferiți plecăciunile voastre respectoase la pământ. И это опасное положение, потому что вы не предлагаете свои поклоны передо мной. Și e un lucru care tehnic în acord cu Shastra nu este corect. Это то, что технически по шастрам неправильно. Dar noi sacrificăm acest aspect secundar față de necesitatea de a predica. Но мы жертвуем этим второстепенным моментом для необходимости проповедовать. Pentru că nu cred că mulți dintre voi ar fi rămâne la program dacă la primul program la care voi ați fi venit, ați fi văzut-o, nu știu, pe Karuna Rasa sau pe Arjuna prosternându-se în fața cuiva. Потому что не думаю, что многие из вас бы остались, если бы увидели на первой программе, как Карунараса, например, или Арджуна предлагают свои поклоны передо мной. Țin minte, Karuna Krishna odată îmi spunea că dacă v-aș fi văzut cu Tilak, m-aș fi întors și aș fi plecat. Я помню, Каруна Кришна Прабху однажды сказал, если бы я у вас увидел с Тилаком, я бы повернулся и ушел. Erau mai multe lucruri care tu mi-ai povestit, care pentru mine mi-a fost un marker că da, totuși Param Gurudev ne-a sugerat un lucru corect.
И было много таких моментов, которые ты мне описал, которые для меня были как знаком, что да, Парам Гурудев правильно подчеркнул. Și prin urmare, deci voi nu vă prosternați, Таким образом, вы не предлагаете свои поклоны voi mă физически. vedeți pe mine intrând în sală Вы видите меня, входя в зал, și voi acolo cumva pe ascunsule, nu știu, pădai. и вы где-то там, чтобы никто не видел, на Мау Вишну подаешь. Dar după aia, Но после этого eu mă apropii de voi я подхожу к вам, și eu aștept cumva un bună ziua sau măcar ceva, salut Gurudev. и я жду какой-то добрый день, Гурудев. Dar atitudinea care este? Но какое у вас I've отношение? done my job. Eu am spus și care-i problema? Я выполнил свой долг, я сказал, что и на этом все закончилось. Dar stai puțin, că oare nu suntem persoane? Ну подожди немного, разве мы не люди? Eu vă dau câteva exemple ca voi să înțelegeți ce simt eu uneori. Я вам даю несколько примеров, чтобы вы поняли, что я иногда чувствую. Cu siguranță noi trebuie să spunem acea pranama mantra. Конечно, мы должны говорить пранама мантру. Nu trebuie să vă prosternați, vă rog, la programe, И, пожалуйста, не надо предлагать свои поклоны на în afară de программах. acest gen de programe devoționale. Помимо, то есть не считая вот эти программы, которые Dar мы сейчас cumva, la nivel personal, voi puteți să spuneți că Hare Krishna Gurudev, mă bucur să vă văd sau ceva de gen. На личностном уровне вы могли бы хотя бы сказать «Добрый день, Гурудев, я очень рад вас видеть». Deci, încă o dată, aceste detalii care vi se par vouă mărunțișuri, То есть еще раз, эти детали, которые для вас могут показаться мелочью, ele contează. они очень важны. Săpunul pe care îl puneți în baie lui Gurudev, el contează. Мыло, которое вы ставите в ванной Гурудева, это важно. Și lipsa săpunului din baie tot este un gest. Deci, cumva. И отсутствие мыла в ванной — это тоже жест. Suntem încă transcendentali, Мы еще трансцендентные, încă ne gândim la lucruri mari еще думаем о возвышенных вещах, și la detalii de acest gen încă n-am crescut până la ele. и до таких деталей мы еще не доросли. Deci, dragi devotați, fiecare raport, fiecare salutare, fiecare scrisoare, fiecare donație pe care o faceți voi, fiecare gest, fiecare serviciu, ele sunt văzute. Поэтому, дорогие преданные, каждое ваше сообщение, каждое ваше письмо, ваш отчет, каждое служение и каждую мелочь, которую вы делаете, их видят. Guru este drashta, el este cel care vede. Гуру является дражта или тем, кто видит. Și discipolul este drishya, Ученик — это дришья. cel care este văzut, este un concept vedantic. Это ведантичная концепция, то, что ученик — это тот, за кем наблюдают. Dar în faza lui de devotat începător, discipolul se consideră a fi drashta. Eu văd lucrurile, eu știu, eu mă pricep. Но на начальном этапе ученичества ученик считает, что он является дражтой или тот, кто видит. Nu, maestru spiritual vede. Нет, dуховный учитель видит. Și el vede fiecare gest sau lipsa gesturilor. И он видит каждый жест или отсутствие этого жеста. Deci, încă o dată vreau să repet că toate aceste mărunțișuri, ele reprezintă o expresie al faptului că nouă ne pasă de maestru spiritual, de relația cu Dumnealui. Еще раз хочу сказать, что все эти детали и мелочи, они показывают то, что нам важно отношение с духовным учителем. Și maestru spiritual simte starea noastră interioară. И духовный учитель чувствует наше внутреннее настроение. Și la fel cum noi ne dezvoltăm credința în Dumnealui, El își dezvoltă credința și încrederea în noi. И точно так же, как мы развиваем доверие в Него и веру, точно так же учитель развивает в нас доверие. Și Guru Kripa vine la discipol atunci când maestru spiritual are încredere față de discipol. И Гуру Крипа приходит тогда, когда духовный учитель обладает верой в ученика. Dar această încredere din partea discipolului, deci este o consecință al multor ani și ani de eforturi conștiente care sunt depuse în această relație. Но это доверие появляется через много шагов, которые совершает ученик, сознательных шагов год за годом. Deci, disciplina discipolului Shishyatva este o artă. Шишьятва или дисциплина ученика — это искусство. Și iată, ieri și astăzi noi am vorbit puțin despre relația cu maestru spiritual în aspectul lui uman. И вчера и сегодня мы говорили о взаимоотношениях с духовным учителем в его человеческой форме. Și eu vreau înainte de ceremonia de Vasapuja să vorbim două cuvinte despre semnificația acestui eveniment,
Deci noi discutăm aspectul uman și aspectul divin și acum să vorbim din punct de vedere al aspectului divin. И до того, как мы начнем процесс Вьясапуджи, я бы хотел сказать несколько слов о важности этого и о значении этого мероприятия. Și pentru asta o să citesc câteva citate, pasaje din lecțiile lui Śrīla Prabhupada. И я сейчас прочитаю несколько отрывков из лекций и книг Шрилы Прабхупады. Deci, Vyasa Puja nu este birthday party. То есть Вьясапуджа — это не празднование дня рождения. Deși noi avem elemente, cum ar fi, nu știu, tortul mare și alte lucruri care devotații sunt foarte inspirați de aceste aspecte. Это не вечеринка, несмотря на то, что есть такие аспекты, как большой торт, и преданные очень энтузиастичны в этом. Vyasa Puja este ziua în care noi onorăm maestru spiritual ca reprezentantul lui Vyasa. Вьясапуджа — это день, в который мы поклоняемся духовному учителю в лице, как олицетворение Вьясы. Și de ce noi avem aici poza lui Vyasa, lângă poza lui Śrīla Prabhupada și poza lui Param Gurudev? И поэтому у нас здесь на алтаре есть изображение Вьясы рядом с изображением Парам Гурудева и Шрилы Прабхупады. Vyasa a manifestat scripturile vedice, cunoașterea vedică. Вьяса проявил ведическое знание. El este guru original. Он является оригинальным изначальным гуру. Și toți maestrii spirituali care vin în linia de Vyasa îl reprezintă pe Vyasa. Все dуховные учителя, которые происходят в ученической преемственности, они являются олицетворением Вьясы. Și au o datorie morală de a prezenta învățăturile vedice în acord cu concluziile lui Vyasa. И у них есть моральные обязанности в том, чтобы соответствовать итогам, которые подвел Вьяса, выводам. Și Śrīla Prabhupada explică într-o scrisoare. Шрила Прабхупада описывает в одной из писем. Krishna l-a instruit pe Brahma. Кришна дал наставление Браме. Brahma l-a instruit pe Narada. Брама наставил Нараду. Narada l-a instruit pe Vyasadeva. Нарада наставил Вьясадеву. Vyasadeva l-a instruit pe Shukadeva Goswami. Вьясадева наставил Шукадеву Acesta Госвами. este sistemul nostru Guru Parampara. Это является нашей системой Гуру Парампары. Deci el venerăm pe Guru în ziua de Vyasa Puja, Поэтому мы поклоняемся Гуру в день Вьясапуджи, deoarece Dumnealui este reprezentantul lui Vyasa. потому что он является олицетворением Вьясы. Vyasa este reprezentantul lui Narada, Вьяса — это олицетворение Нарады, представитель. Narada este reprezentantul lui Brahma Нарада — это представитель Брамы, și Brahma este reprezentantul lui Krishna. и Брама — это представитель Кришны. Acesta se numește sistemul Parampara. Это называется системой Парампара. Deci sistemul de transmitere și de perseverență al cunoașterii, ca ea să se transmită fără distorsiune. Это система передачи и сохранения знания, которая не искажается. Încă într-o lecție Śrīla Prabhupada explică. Еще в одной лекции Шрила Прабхупада объясняет. Evam parampara praptam imam rajasha vidu. Este un versetul faimos din Bhagavad Gita 4.2. Это известный стих Ивам Парампара Праптам из Бхагавад-гиты 4.2. Și Prabhupada spune, păstrați acest sistem de parampara. И Шрила Прабхупада говорит, сохраните эту систему Deci, Парампары. cu alte cuvinte, nu-l distorsionați. Другими словами, не искажайте ее. Vyasa Puja este o venerare al sistemului parampara. Вьясапуджа — это поклонение системе Парампары. Gurul este reprezentantul lui Vyasadeva pentru că el nu schimbă nimic. Гуру — это представитель Вьясадевы, потому что он ничего не меняет. El nu schimbă, nu distorsionează cunoașterea. Он не искажает знания. Ceea ce a spus Vyasadeva, exact acest lucru este transmis de gurul vostru. То, что сказал Вьясадева, передается точно так же через вашего гуру. Nu că au trecut sute de mii de ani, de aceea voi oferi o formulă nouă. И нету такого, что прошли сотни тысяч лет, поэтому я вам дам новую формулу. Prabhupada spune, nu există formule noi. Прабхупада говорит, не существует новых формул. Guru transmite aceeași cunoaștere, Гуру передает то же знание, aceeași filozofie. ту же философию. Pur și simplu trebuie să acceptăm acest sistem. Нам просто нужно принять эту систему. Și atunci viața noastră va fi de succes. И тогда наша жизнь будет успешной. Uneori, maestru spiritual, eu am încercat să găsesc, n-am avut mult timp, dar am totuși impresia că acest exemplu vine de la Śrīla Prabhupada, în care el compară maestru spiritual cu un ambasador. Я пытался найти этот пример, но, кажется, он использован был Шрилой Прабхупадой, что духовный учитель — это посол. Он подобен послу.
În orice caz, eu am auzit cu siguranță acest exemplu de la Param Gurudev. В любом случае, я слышала этот пример от Парам Гурудева. Și dumnealui, explicând acest exemplu, el spunea, И когда Парам Гурудев объяснял это, он говорил, deci există un ambasador al unui stat существует посол определенной страны, și ambasadorul reprezintă statul respectiv. и посол является представителем той или иной страны. Relația pe care tu o stabilești cu ambasadorul, practic, reprezintă relația ta cu statul respectiv. Отношения, которые ты выстроишь с послом, будут олицетворять твои отношения с страной. Ție personal poate nu-ți place de personalitatea ambasadorului. Возможно, тебе не нравится личность посла. Poate el este prea tiner, Возможно, он очень молодой, poate este prea în vârstă, или он слишком старый, poate este, nu știu, are un caracter cumva de insuportabil. или, может, у него характер, который очень трудно перенести. Dar atâta timp cât ambasadorul transmite mesajul de la guvernul său fără distorsiune, Но пока посол передает без искажения то, что представляется как его правительство. правительство. Și atâta timp cât el transmite mesaje de la țara ta guvernului său, И пока он передает знания от правительства своей стране, el este un ambasador perfect. он является идеальным послом. În mod similar, maestrul nostru spiritual poate să fie prea tiner, prea bătrân. Точно так же наш духовный учитель может быть либо слишком молодым, либо слишком старым. Nu știu, poate el este un bărbat, o femeie. Может быть, он мужчина или женщина. Are ochelari. У него есть очки. Este slab, este mai plinuț. Он полный или он худой. Lucrurile astea cu siguranță, cum ele au loc, Может быть, у этого есть какое-то значение. dar ei guru tattva vede se guru hoia, atâta timp cât el transmite Krishna tattva, el își îndeplinește funcția de guru. Но Гуру Татвавети, пока он передает Кришна Татву, он является представителем Бога. Și în momentul în care tu nu-l tratezi pe el ca pe reprezentantul lui Vyasa sau reprezentantul lui Krishna, tu intri în conflict cu o țară întreagă din spatele lui. Но если ты не выстраиваешь с ним отношения в соответствии как с представителем Вьясы или Кришны, ты входишь в конфликт со всей страной, которая находится за его плечами. Și în cazul nostru noi intrăm în conflict cu o lume spirituală din spatele maestrului spiritual. И в нашей ситуации мы входим в конфликт с целым духовным миром, который стоит за плечами духовного учителя. Și la Prabhupada mai dădea încă un exemplu în această referință, exemplu cu un judecător. И в соответствии с этим Шрила Прабхупада давал еще один пример с судьей. El spunea că Da, exemplu cu judecătorul, Prabhupada spune asta, să găsesc citatul respectiv. La fel cum nimeni nu ocupă scaunul judecătorului. Точно так же, как никто не занимает место судьи. Probabil există o etichetă în avocație, deci nu știu, nimeni nu se așează pe scaunul judecătorului. Возможно, есть этикет в этой области, что никто не садится на место судьи. Este doar scaunul judecătorului. Это только место судьи. De ce? Pentru că el este reprezentantul statului care implementează legea. Почему? Потому что он является представителем страны, который дает законы. Prin urmare, Vyasasana, scaunul lui Vyasa, Поэтому Вьясасана или место Вьясы, persoana care se așează pe Vyasasana îl reprezintă pe Vyasa. тот, кто садится на Вьясасану, является представителем El nu Вьясы. are dreptul să spună lucruri de gen, mie îmi pare, asta este opinia mea. Он не имеет права говорить, мне так кажется, я так считаю. Nu, tu poți să transmiți doar opinia lui Vyasa, dar opinia maestrilor spirituali predecesori. Нет, ты можешь предоставлять только знания предшествующих ачарьев. Și Prabhupada dădea încă un exemplu cu colectorul de taxe. И Шрила Прабхупада давал еще один пример с сборщиком налогов. Prabhupada spune, maestrul spiritual este ca un colector de taxe. Прабхупада говорит, что духовный учитель — это как тот, кто собирает налоги. La fel cum în guvern există un colector. Точно так же, как в правительстве существует такая личность. El primește banii
taxele de la cetățeni, le colectează, Он получает деньги от граждан, налоги, он их dar собирает, nu pentru uzul său personal, но не для собственного ci пользования, pentru guvern. а для правительства. În mod similar, maestrul spiritual colectează energia discipolilor Точно так же духовный учитель собирает энергию учеников și o transmite mai departe prin Shiguru Parampara, prin maestrul său spiritual. O transmite mai departe lui Krishna. и он ее передает далее через Шигуру Парампару, через своего духовного учителя, он передает у Кришны. El nu se bucură de acele donații, de acele servicii, de acele cadouri. Он не наслаждается пожертвованиями, подарками или служениями. El, bineînțeles, că le folosește în serviciu devoțional. Естественно, что он использует их в преданном служении. Bineînțeles, dacă sunt lucruri de folosit. Ну, естественно, если это вещи, которые можно Țin minte, un maestru пользоваться. spiritual povestea cum la primele sale Vyasa Puja, Я помню, что один духовный учитель рассказывал, как на своих первых весапуджах, printre cadouri el a primit briceaguri, ну что очень самое причем. pirăcine naji, malinki naji. Он получил как подарок ножи. A primit, unul dintre ei a primit, cum se numește, praștia aia, deci ragatcu. Один из них получил рогатку. Și mai exista tradiția în anii 90 de a dona maestrul spiritual tone de șosete. И существовала такая традиция в 90-х дарить духовным учителям тонны носков. Deci a venit cu un cadou maestru spiritual înseamnă a dărui șosete. То есть приходить с подарком к духовному учителю, это значит дарить носки. Și, dragi devotați, nu cadonați șosete. Дорогие преданные, не дарите носки. Fiți mai creativi puțin. Будьте более креативными. Dar oricum, ideea este că maestrul spiritual transmite aceste lucruri mai departe. В любом случае, смысл в том, что духовный учитель передает дальше эти. Și toată ceremonia care va avea loc astăzi, И сегодняшняя церемония, которая будет происходить, la fel cum când primim un ambasador, noi oferim o anumită ceremonie de întâlnire. точно так же, когда мы принимаем посла, мы ему предоставляем определенную церемонию. Un ambasador decent înțelege că nu este despre el, este doar respectul care este oferit țării dumnealui. Адекватный посол, он понимает, что это выражение почтения его страны, а не ему Și лично. mi-mi place foarte mult acel exemplu biblic. И мне нравится очень один пример из Библии. Țineți minte când Iisus a intrat în Ierusalim pe măgăruș. Помните, когда Иисус взошел в Иерусалим на осле? La osliche. Deci dacă în acel moment când oamenii îi turnau apă pe drum pe care are înaintea lui, То есть, если бы в тот момент, когда люди проливали воду на их пути, când oamenii aruncau petale de flori înaintea lui Iisus когда люди перед Иисусом кидали лепестки цветов, și aveau diferite alte gesturi culturale, cum ar fi ei foloseau florile ca un gen de evantai în fața dumnealui. и другие kультурные моменты, которые они делали, например, они омахивали цветами перед Иисусом. Dacă în acel moment măgărușul ar fi gândit că, wow, cât respect îmi oferă ei mie, în sfârșit au apreciat inteligența mea, И если бы ослик в тот момент подумал, вау, сколько уважения проявляют ко мне, наконец-то меня оценили по заслугам. asta ar fi încă o dovadă că el cu adevărat este un măgăruș. Это еще раз подтверждение тому, что он является осликом. Tot acel respect a fost oferit lui Iisus de pe spatele măgărușului. Все это уважение было посвящено Иисусу, который находился на În ослике. mare, tot respectul care îl oferă discipolii maestrului spiritual este transmis imediat următorului maestru spiritual, adică nu următorului, dar precedentului maestru spiritual, în cazul nostru lui Шрила Шиварам Свами, lui Шрила Прабхупада și așa mai departe. Поэтому все уважение, которое выказывается духовному учителю, оно передается духовным учителям. В нашем случае это Шрила Шиварам Свами Махарадж и Шрила Прабхупада. Și în final, Vyasa Puja este o ceremonie în care noi ne exprimăm recunoștința. И в конечном итоге Весапуджа — это день, в котором мы говорим о своем благодарности. Bhakti începe cu sentimentul de recunoștință. Бхакти начинается с благодарности. Un discipol fără recunoștință e zero. Ученик без благодарности — это полный ноль. La fel cum un copil fără recunoștință este zero. Точно так же, как ребенок без благодарности — это ноль. Un soț fără recunoștință față de soție e zero.
Муж перед женой без уважения — это ноль. O soție fără recunoștință în relație cu soțul este zero. Жена без уважения к мужу, к благодарности к A мужу — fi это o zero. ființă umană înseamnă a avea recunoștință pentru toți cei care ne-au ajutat cu ceva în viață. Быть цивилизованным живым существом — это проявлять ко всем благодарность за то, что они нам дают. Și în cazul vieții spirituale, noi nu aveam nici nimic material care ar fi compensat toată grația pe care noi o primim prin Shri Parampara, prin maestru spiritual. И в случае духовной жизни мы ничем материальным не можем отплатить духовному учителю за то, что он нам предоставляет. Pentru că lucrurile materiale rămân în lumea materială. Потому что все материальное остается в материальном мире. Când lucrurile spirituale, cunoașterea spirituală te elevează în lumea spirituală. В то время как духовные аспекты, они нас возвышают в духовную реальность. Prin urmare, maestru spiritual, dacă a reușit să spună doar o literă, litera K, că numele lui Krishna începe cu litera K, tu deja ești etern dator acestui maestru spiritual. Поэтому, если духовный учитель вам сказал даже одну единственную букву К, что имя Верховной Личности Бога начинается на К, вы уже ему вечность благодарны. De ce? Pentru că această informație face parte din cunoașterea transcendentală. Вы ему вечно обязаны. Почему? Потому что это является частью трансцендентного знания. Și Vyasa Puja este o încercare colectivă împreună cu ceilalți discipoli de a oferi respect și de a oferi recunoștință maestrului spiritual pentru toate serviciile pe care el le înfăptuiește discipolilor săi. И Vyasa Puja — это возможность коллективно отблагодарить духовного учителя за все те служения, которые он для нас делает. Și pentru maestru spiritual această ceremonie este o posibilitate de a angaja pe discipolii săi în serviciul lui Vyasa. И для духовного учителя это является возможностью всех своих учеников занять служением в Вьясе. Și sincer să vă spun, asta este exact senzația mea. Deci când voi nu aranjați harmoniu sau microfoanele, este de gen, voi ce faceți acum? Deci lucrurile sunt serioase, e o ceremonie serioasă. И, честно говоря, это является настроением, которое находится за всеми теми ошибками, которые вы совершаете, потому что я думаю о том, что вы делаете, если это очень серьезно. Nu este despre mine personal, este despre Param Gurudev, despre Srila Prabhupada. Это не относится лично ко мне, это относится к Шриле Прабхупаде, к Парам Гурудеву. De ce, dragi devotați? Deci noi aveam în această ceremonie, noi aveam aspectul acesta de festivitate, ceva foarte frumos. Поэтому, дорогие преданные, в связи с этим мероприятием у нас есть сторона фестиваля, чего-то красивого. Și în același timp este aspectul ăla în care noi trebuie să rămânem sobri, concentrați și să facem lucrurile într-un mod corect. И также есть вторая часть, это в которой мы очень серьезны и сконцентрированы на том, что мы должны делать. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru atenție. Я вам очень благодарен за ваше внимание. Vă mulțumesc pentru răbdarea voastră. Спасибо за ваше терпение. Și o să continuăm mai departe cu programul. И мы будем дальше следовать программе. Și Amrita Ganga îmi spui, te rog, când începem a doua parte? La și jumătate. Bine. Вторую часть мы начнем на 30 минут. Și Radha Madan Mohan ki, Srila Shivaram Swami Maharaj ki, Srila Prabhupada ki, Nitai Gaur Premanande.